Bună ziua, toată lumea, numele meu este Nero Niaro. Am Perfections. Am observat că nu mi-a filmat. Am terminat episodul, m-am uitat și nu mi-a filmat. Și acum trebuie să-l fac de la capăt, trebuie să verific de acum. Noroc că nu mi-a filmat, că nici microfonul l-aveam deschis. Așa. Și mergem. O să vă dau serverul în descriere. F3 nu-mi place să-l folosesc și nici nu mă interesează. Opa! Fugi! Fugi! Ați urmărit. Așa, fugi! Așa, căutăm membrii. Asta, da, trebuie să căutăm membrii. Asta și trebuie să facem, să căutăm membrii, că numai eu sunt. Mai bag niște youtuberi care sunt prietenii mei. Așa, mergem. Jucăm. Factions. Sky PvP. Git PvP. Nu știu ce vrei să zic PvP. Dar nu știu care e bine. Mă spuneți voi în comentarii. Am făcut o grămadă și nu mi-a filmat. Am luat astea. Ăla le aveam. De la Kickstarter. Și... What? Da, puteți să facem și noi server după ăsta. La info. Cred, nu știu, încercați voi. Nu cred, deci nu cred, n-am fost atent. Deci am fost atent. Nu pot, frate. Nu se poate. Asta face neatenția. Anonimus. Așa. Am mă steaua. Merge. Oh my fucking shit. Oh my fucking shit. Oh my fucking shit. Oh my fucking shit. Fugi. Va bine, la hack. Am, dar nu-l folosesc. Nici n-am chef să-l folosesc. Și nici nu spun că n-am chef. Cât am filmat? Filmat decât 4 minute. Nu prea folosesc textura că am lag. N-am chef. 100 de abonați facem live. Timp de o oră. Parodii. Facem parodii cu gamerii. Prietenii. Ne jucăm, ne distrăm. Ne jucăm.
ce să facem. Dacă vreți că ne jucăm și cu dumneavoastră, parodii de toate, așa, haideți. Căutăm, ia. Map, lângă o facțiune, pe lângă ea, ne ajută dumneavoastră F-Claim. Așa, mergem și mi-e foame și ăla-i chiar. Am consumat la 1 săgeți și mai avem încă o săgeată. Asta e bine. Ce aici? Nu înțeleg. Opa! Au încercat unii să dau raid. Pentru nu se dă da pe Skype, da. Mai chiarul. Mă nec. Mă nec. Hai sus. Hai să văd dacă filmează, asta e bine. Poate filmăm degeaba. Eu filmez și nu filmează. Nu s-a întâmplat, desigur. Vă bag în facțiune, dăm F-Claim împreună. Mă ajutați voi cu niște comenzi. L-am uitat. Așa, bun. Mă ajutat cu comenzi, cu ce... Asta, cu designul facțiunii. Să o facem frumoasă. Așa trebuie să o facem frumoasă. Cum să faci o casă Perfections și din lemn? Nu, te spargi asta. Nu înțeleg așa ceva. Faci o casă. Du-te mă și fă subteran. Legend. O să mai fie o facțiune lângă ei. Ce mai are? Aha, știu ce să fac. Punem-o de asta. Punem un grăimă. Pace-o picu. Am ceva de alt. Punem în asta. Critici. Și mergem în jos, mergem în jos. Mergem în jos. Iron. Yeah. Na. Cum v-am mai spus, dacă vreți în facțiune să spuneți. Și set home și închei și acest episod aici. La revedere!